Supermarketurile din capitală au fost asaltate de cumpărători care au format rânduri imense. Mai mulți oameni au zis că au venit să-și facă provizii de marfă după ce au aflat despre situația din țara vecină. Rânduri au fost și la bancomate, asta deși Banca Națională a Moldovei a dat asigurări că țara noastră dispune de suficiente resurse valutare pentru a face față unei eventuale crize. Una dintre cele mai mari rețele de supermarketuri din capitală a fost invadată de oameni care umpleau cărucioarele cu produse de primă necesitate. Zeci de internauți au postat pe rețelele de socializare poze cu rânduri mari și rafturi aproape goale. Echipa noastră nu a fost lăsată de administrația magazinului să filmeze în interior, așa că am fost nevoiți să luăm imagini cu telefonul mobil. Produsele de primă necesitate. Ne stăruim să avem ceea ce e parte din pe săptămână, dar nu pot să iei mai mult. Am înțeles. Cumpărătorii au recunoscut că s-au grăbit să se aprovizioneze după ce au urmărit informațiile din presă. Am auzit noutățile astea proaste cu Ucraina, de-amă, cu Rusia, și am zis că să ne aprovizionăm și noi. Cu ce v-ați aprovizionat? Da, ia, ca și niște cartofi am luat, niște curechi, ulei, ce mai necesar. Pentru cât timp? Pentru vreo săptămână, mai mult. Eu noi am cumpărat pentru 3 familii, plus minus. A, v-au mai rugat și... Ne-au rugat și colegii, prietenii noștri să intrăm pe aici. De aia, pentru noi e așa, pentru eventual un 2-3 săptămâni, în așteptarea că lucrurile se liniștesc până atunci. Panic pentru toată lumea, că nu știm ce aș și cum aș ce. Am venit joi, în mijlocul săptămânii, că să nu fie nicio persoană, așa, am rămas uimită. Nimic pe rafturi, absolut gol, de parcă e sfârșitul lumii. Mai multă panică decât, sincer, decât așa, au înflorit o situație, cred că, ca și cu începutul pandemiei. Respectiva rețea de supermarketuri a scris pe o rețea de socializare că dispune de stocuri suficiente de marfă și a îndemnat cumpărătorii la calm. Totuși, oamenii au format cozi și la bancomatele din magazin. Am scos careva cash, câte ceva am lăsat pe card, și lei și valută. Banca Națională a Moldovei a anunțat că sectorul bancar rămâne stabil și are destule rezerve valutare, care pot fi utilizate în eventuale situații de criză.